Bună, sunt Roxy Cinela și azi îmi răsfăț familia cu pizza turcească sau pide turcești. Am carne tocată pregătită, am făcut-o pe foc, o să las în descriere. Am coca, o să las și pe asta în descriere ce și cum, cantități și cocă normală, cum se face. Și să ne apucăm de treabă. Punem pe blat făină și scoatem coca. 1. Ia să vedem. Iese cocuța, că n-am și n-am făcut nimic la asta. Iese cocuța. Pasul 1, scoatem coca. Pasul 2, împărțim. Din porție normală, eu aici am porție dublă, din porție normală sunt 4-5 bucăți. Deci eu în descriere voi lăsa cantitățile pentru o porție. Și am scos-o pe blat și încercăm să o împărțim. Eu în 8. Pentru că, așa cum am zis, porție dublă. Și ca să am loc, asta o pun un pic deoparte. Putem să o și cântărim dacă vrem să ne iasă egale. Eu nu mă complic. Și avem 4 bucăți. O împărțim și pe cealaltă și ne apucăm de umplut. Am împărțit toată coca, am pus aici deoparte, deși acopăr. Și să înceapă distracția, mă apuc de întins. Deci astea trebuie să aibă formă ovală, pentru că vor ieși bărcuțe. Și cum ziceam, să înceapă distracția. Am terminat de întins una, cam așa. Deci nu fac foarte subțire, cum să vă arăt. Uite. Nu fac foarte subțire, dar nici groasă nu o las. Și acum începem să punem umplutura. Important la rețeta asta, ca să iasă cum trebuie, este ca umplutura să fie rece. Nu punem până în margine și eu așa fac, apăs un pic, ca să fiu sigură că am luat contact cum trebuie. Nici foarte multă nu e bine să punem, pentru că atunci blatul se umezește, blatul se umezește și n-am făcut ce trebuie. Și acu, iar urmează o parte distractivă. Avem două variante. Una, strângem așa capetele. Ia să văd eu pe unde să mă dau. Și gata bărcuța. Asta e varianta numărul 1. Pe deasupra, că de-aia nu se pune mult, putem adăuga ou, brânză, cașcaval, fiecare ce vrea. Eu astea le voi face simple, cred, mă mai gândesc, și eventual un ou în mijloc. Varianta 2, întindem tot așa oval, cărnița și sigilăm totul. Deocamdată o punem așa. Asta e varianta ușoară. Și continuăm până le terminăm. După ce am terminat de întins și umplut, eu am bătut aici un ou cu un pic de apă, pensulă și ungem marginile.
putem pune susan. Turcii nu pun. Eu pe unele o să pun, pe unele nu. Deci așa, la toate, că vreau să vă arăt, de-aia m-am apucat și vă mai țin de vorbă. Varianta 2, ce a făcut așa. Întoarcem cu fața în sus, o ungem bine. După care o despicăm. Dar înainte să o tăiem, pe asta voi pune susan negru. Și dacă tot am uns, hai să punem și pe asta. Cum ziceam, pe o parte pun, pe o parte nu. Și acum cu cuțit ascuțit, cutter de pizza, cutter de prăjitură, că pe ăsta l-am nimerit eu zimțat, sau din aia de staivenele, cum zice, lamă, facem așa. Și o despicăm. Nici asta, deja ne se pare că nu mai taie nimic. Nimic, luăm lamă. Luăm lamă, dacă nici lama nu taie, eu voi lua foarfecă. Da, altă viață. Și vom face așa. Mie, sincer, metoda asta nu-mi place, dar am zis să vă arăt. Pentru că să strânge aiurea aici. În mod sigur, asta o să fie cu ou. Și așa până le terminăm. După ce am terminat de uns, la cuptor, eu le fac ambele tăvi odată. Voi pune la 200 de grade, cu ventilație, căldură de sus și de jos. Dacă faceți câte o tavă, la 220 de grade. Le voi lăsa 10 minute. După care, dacă mai vrem să adăugăm brânză, cașcaval, roșii, ou, le scoatem și le mai lăsăm încă vreo 7 minute. După 20 de minute, am scos spidele de la cuptor. Pe o parte, de fapt doar pe 2-3, voi pune pătrunjel tocat, că una dintre mine taman ce mi-a zis că nu vrea. După cum se vede, jumătate le-am făcut cu ou, jumătate le-am făcut simple. Și, ca un tips, acum fierbinți, bucățică de ou, de unt, arș, dăm pe margine. Arș. Puteți să le faceți și mai brunzate, arș. Noi așa le preferăm. Cum spuneam la început, arș. De ce nu inflige eu ceva în untul ăsta să dau, nu știu. Cum spuneam și la început, puteți pune pe deasupra orice vă trece prin cap și credeți că merge. Asta este rețeta mea de astăzi. Pide turcești care nu puteau să nu fie acompaniate de iaurt cu lămâie și un pic de usturoi. Sper să încercați rețeta. Este foarte ușor de făcut, este foarte bună și vă mai aștept în bucătăria mea. Roxy Cinela vă pupă!